Vă salut! Cum vedeți, a nins și eu am motorul pe tractoraș, dar cam așa arată. Sunt curios cum pornește. Deci n-am mai fost pornit înainte, am mai văzut că cineva a mai făcut un clip, l-a pus de dimineața, am pornit la minus 7, minus 8 grade, nu mai țin minte sigur. Și în comentarii nu că l-ai pornit înainte, că a pornit l-ai pornit și nu era cald, ce să mai de-astea. Hai să vă arăt așa, la prins iarna a bătut vântul foarte tare aseară și a viscolit zăpada și cam așa arată. Hai să facem o pornire. Motorul e de Ruris, 7 cai, ACC. Hai să vedem dacă pornește. O să las telefonul jos un pic, că nu pot să și filmez, să-l și pornesc. Dar încerc așa, poate. Așa, sper că nu se oprește. Hai, bă! Deci, după cum vedem, a luat-o și plin de zăpadă și n-are nicio treabă, pornește. Asta înseamnă motor pe benzină. Nu știu la cele diesel. Dacă s-a oprit. Îi mai dăm o sfoară, să nu s-a încălzit ca lumea. Un pic. Asta a luat-o. Îl las să meargă undeva la 2-3 minute, să încălzească un pic ca motorul și uleiul în el. Și pe urmă vreau să-i fac o probă să văd cum merge pe zăpadă. Cel mai important lucru iarna, dacă e frig, nu i-ai dat direct sfoară, și ai plecat, îl lași un pic acolo 2-3 minute să încălzească motorul. Dar nu consumă, deci că consumă 50 de litri de benzină. La cele diesel nu știu cum pornește, că n-am avut niciodată. Dar ăsta pe benzină a pornit destul de ok. După cum vedem, zăpada după probă a început să ia. Ușor, ușor el să încălzește. Am o problemă de maror, cred că m-a lăsat și ăsta la o seaua altul. Cam asta a fost clipul scurt. Pornirea cu motosape și în condiții de zăpadă. Vă urez toate cele bune!